Concursul Național de Dans Împreună pentru Viitor face parte din Strategia Națională de Acțiune Comunitară, o inițiativă a Guvernului României care sprijină integrarea copiilor cu dizabilități în societate. Acțiunile comunitare din cadrul SNAC oferă oportunități și șanse egale de afirmare tuturor copiilor, fie că sunt cu dizabilități, provin din medii sociale defavorizate sau din școli obișnuite. Scopul SNAC-ului este creșterea interacțiunii și a incluziunii sociale. Este o acțiune organizată de Ministerul Educației Naționale în colaborare cu Asociația Children High Level Group. Acest format participă elevi și preșcolari din învățământul preuniversitar și sunt implicați într-o varietate largă de activități creative și pline de imaginație, a căror menire, pe lângă mesajul educativ, este și creșterea gradului de integrare socială. Voluntari sunt elevi, așa cum spuneam, din școlile de masă, iar beneficiari sunt elevi sau persoane incluse într-un grup de vulnerabilitate. Aici vorbim atât de copii cu cerințe educative speciale, integrați în școlile de masă sau în învățământul special, dar și de alte categorii, cum ar fi persoanele vârstnice, persoanele aflate într-o situație materială precară sau copii aflați într-o vulnerabilitate emoțională. Echipele participante sunt formate din elevi voluntari din cadrul unităților de învățământ cuprinse în SNAC, cât și de beneficiari, respectiv școlari cu dizabilități. Concursul are două secțiuni, dans modern și tradițional. Școlile care au numit coordonator local SNAC, fiecare echipă care dorește să se înscrie la faza județeană, va fi formată în mod egal din elevi voluntari și elevi beneficiari. Elevii voluntari pot proveni din unități de învățământ care derulează acțiuni SNAC, grădinițe, școli generale sau licee, iar elevii beneficiari sunt elevii care au un certificat de încadrare în grade handicap sau un certificat de orientare școlară și profesională. Într-o echipă pot fi minim 8 elevi, maxim 12 elevi, cu vârste cuprinse între 6 și 19 ani. De asemenea, nu se permite participarea în calitate de concurent a elevilor care urmează cursuri de dans de performanță sau care sunt legitimați la diferite asociații sau cluburi de dans. Pot însă coordona sau efectua coreografie echipelor participante la concurs aceștia. În ceea ce privește elevii beneficiari și voluntari, spuneam că alcătuiesc câte o echipă și în urma desfășurării etapei județene se fac calificări, se desfășoară selecția în vederea participării la faza regională. În componența juriului vor fi minimum 2 profesori de dans, dar și elevii voluntari care nu au echipe implicate în concurs. Echipele câștigătoare care vor trece cu brio de probele susținute vor ajunge în etapa regională care se va desfășura la Buzău în luna aprilie, iar apoi se va susține etapa națională la Piatra Neamț în luna mai. Criteriile după care va fi apreciată prestația concurenților enumerăm calitatea structurii repertoriului, și anume gradul de dificultate, o calitate a execuției, aici ne gândim la realizarea artistică, ținută scenică, costumație, disciplină, alte calități artistice, capacitate de concentrare și valoare interpretativă, dar punem accent și pe originalitate și creativitate. În urma jurizării, facem o paranteză, jurul va fi format din oameni cu pregătire, profesioniști din domeniul dansului, dar și coordonatorul județean SNAC, și alte persoane implicate în această acțiune, alături de un elev, și acesta va face parte din juriu, spuneam, se vor face calificările la faza regională. Faza județeană a concursului se desfășoară pe 28 martie la Școala Specială de Arte și Meserii Târgoviște și va începe la ora 10 în sala de la Mansardă, în amfiteatrul acestei școli, urmând ca de acolo să stabilească echipa calificată la etapa regională care se va desfășura la Buzău și de asemenea echipa care va participa la faza națională, aceasta având loc în 2013, în luna mai, la Piatra Neamț.